Cum funcționează pompele de căldură Panasonic Aquarea? Pompa de căldură ia energie din aer și o transformă pentru a încălzi sau răci casa și pentru a produce apă caldă. Panasonic oferă două tipuri de pompe de căldură: unitățile split pentru instalațiile în regiunile reci și unitățile monobloc destinate pentru spații mici. Aerul plin de energie din pompa de căldură este aruncat printr-un schimbător de căldură de către ventilator. De aici, aerul se duce într-un compresor eficient. După, această energie trece prin schimbătorul de căldură al apei, care transformă energia în apă caldă sau rece, pentru a încălzi sau pentru a răci casa. Chiar și un acumulator Panasonic de la 200 până la 500 de litri poate fi conectat la sistem, pentru a produce eficient apă caldă sanitară. Pompa de căldură Aquarea poate fi utilizată cu un sistem de încălzire prin pardosea sau cu un sistem de încălzire prin radiatoare, sau pentru a răci casa. Apa este refrigerată și conectată la un aparat de aer condiționat. În combinație cu un acumulator domestic Panasonic, puteți chiar să încălziți eficient necesarul zilnic de apă pentru casă. Ultima, dar nu cea din urmă, dacă conectați pompa de căldură la panourile solare Panasonic, puteți stoca energia solară din timpul zilei și să o utilizați pentru a vă încălzi sau răci casa seara. Puteți chiar să vă controlați pompa de căldură de pe smartphone. O altă soluție verde și inteligentă marca Panasonic.